Centrul de incubare creativ-inovativ de afaceri Roznov din județul Neamț a dat startul a două proiecte dedicate tinerilor, Cine sunt eu și Podurile cunoașterii creative către o carieră de succes. Finanțat prin Corpul European de Solidaritate, proiectul Cine sunt eu are ca scop îmbunătățirea participării tinerilor în viața comunității, conștientizarea acestora despre importanța exercitării dreptului de vot și a participării active la viața democratică a societății, precum și dezvoltarea capacităților antreprenoriale. Proiectul Cine sunt eu este un proiect de solidaritate, se adresează tinerilor. Grupul țintă pe care noi l-am ales a fost grupul liceenilor, tinerilor cărora noi ne adresăm ca și organizație. Cunoaștem destul de bine nevoile lor și ne-am gândit să organizăm, să realizăm un proiect în ideea implicării civice a lor și a motivaționării implicării în societatea și comunitatea în care ei locuiesc și trăiesc. Știu că ai astfel multe astfel de proiecte și îți place să lucrezi cu tinerii, dar eu vreau să te întreb un lucru. Când ai început această serie de proiecte, te-ai așteptat să găsești atâtea idei și atâta dăruire față de o activitate civică rămasă nepublică și netransmisibilă adulților care se feresc să se implice sau au obosit să se implice în acțiune? Da, sincer nu mă așteptam. Sunt surprinsă de impactul pe care îl are și de dorința tinerilor de a realiza ceva în societate și de a se implica în problemele comunității, ceea ce e pentru noi e foarte bine. Mai spune câteva lucruri despre grupul tău de inițiativă, cel care are grupul nostru de inițiativă. E un grup mic, să zic așa, dar toți sunt legați de faptul că au legătură cu Piatra Neamț, fie sunt de aici, din Piatra și locuiesc în continuare în Piatra și sunt studenți, elevi aici, fie sunt, au locuit, dar sunt studenți în alte orașe din țară, în special din București, și vin în continuare în Piatra, în vacanțe, în timpul lor liber și atunci sunt legați în continuare de comunitatea de aici. După astfel de proiecte, din câte știu, se face un briefing, se face un raport, se trage o concluzie. Clar. Care este concluzia ta la modul cel mai serios? Pentru că aș vrea să spui și de câți ani faci acest lucru, acest tip de acțiuni cu adolescenții. Organizația noastră e de foarte mult timp pe piață, de mai bine de 15 ani. Suntem în lucru cu ei direct în fiecare zi, să spun pe scurt. Ca și impact asupra lor este faptul că sunt foarte dornici să facă lucruri altfel față de cum au fost până acum și impactul asupra noastră este că ne dezvoltăm și descoperim perspective noi și noi vedem lucrurile dintr-o altă manieră. Cel de-al doilea proiect, Podurile cunoașterii creative către o carieră de succes, este desfășurat în parteneriat cu Consiliul Județean Neamț și urmărește sensibilizarea, antrenarea, participarea și implicarea tinerilor din liceile județului Neamț în activități care facilitează dezvoltarea personală, deprinderea unor abilități și competențe necesare obținerii unui loc de muncă și a îndeplinirii unui rol în societate. Grupul țintă este alcătuit din 50 de tineri cu vârste cuprinse între 15 și 19 ani, proveniți din medii defavorizate economic, social, educațional, cultural sau geografic. Sâmbătă, 26 octombrie, tinerii implicați în cele două proiecte, însoțiți de cadrele didactice, de la liceele Colegiul Național Petru Rareș, Colegiul Național de Informatică Piatra Neamț, Colegiul Național Ștefan cel Mare din Târgu Neamț și Colegiul Național Roman Vodă s-au întâlnit în cadrul unei tabere de dezvoltare personală. Mi se pare un proiect destul de interesant, mai ales că lucrăm și mai mult cu copii și de vârsta mea, pot să zic, și copii mai mici. Mi se pare chiar foarte ok și m-aș bucura dacă aș putea să influențez spre mod bun. Eu consider că aș putea să fac mai multă practică în cadrul acestui proiect, să vin cu idei noi și cu tot felul de lucruri care aș putea să ajut, cum am spus și mai devreme, copiii mai mici decât mine sau chiar de vârsta mea. Programul a oferit participanților o experiență deosebită într-un mediu prielnic creației și antreprenoriatului. Cele patru ateliere de lucru au urmărit dezvoltarea profesională, implicarea civică și competențele antreprenoriale, susținerea unor dezbateri privitoare la importanța apartenenței la comunitatea locală, națională și europeană,
crearea unei broșuri ce va conține modele de bune practici în inovare socială, realizarea de interviuri cu antreprenori sociali, susținerea tinerilor care vor deveni primari pentru o zi și realizarea unui videoclip cu tematica Puteți și voi. Tinerii de azi reprezintă o generație aparte care se identifică prin accesul crescut la informație și posibilități ridicate de implicare în dezvoltarea comunității de care aparțin. Prin aceste proiecte, Centrul de Incubare Creativ Inovativ de Afaceri Rosnov Neamț face primul pas în crearea unui climat favorabil atât antreprenoriatului cât și dezvoltării personale.